Salut! Iată, m-am pregătit să tai un pătrat de 1 cm. Am proiectul aici. Îl voi tăia după cum se vede și voi mări mai bine în 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. E în 7 pași aici, dar laserul este capabil să-l taie în 4 pași, fără niciun fel de problemă. Avem, iată aici codul programului, să nu mai pierd timp. Iată, mergem la dispozitiv, punem ochelarii de protecție, eu voi mări un pic, voi da start. Iată, laserul deja a pornit, a plecat, iată și pe ecran, se vede cum merge. Al naibii de miroase plexiglasul ăsta. Am încercat să-mi mișc mâna. Încerc să filmez și pe dedesubt. Poate se vede când pătrunde. În orice caz, ăsta e primul pas. Mă aștept la al patrulea pas să pătrundă. Deocamdată nu văd nimic. Suntem la pasul numărul 2. Încheiem pasul numărul 2. Laserul este de 5500 de mW. Iată, am încheiat pasul numărul 2. Pregătim de pasul numărul 3. Deja se observă, la pasul al treilea deja a pătruns. Se vede pe partea din spate. Deci, lumină. Îmi iau riscul să totuși mai las un pas. Chiar dacă se vede lumina, nu știu cum să filmez eu. Se vede pe dedesubt laserul, iată. Pornim pasul numărul 4. Se vede pe sub plăcuță, probabil. Da? Deci în 3 pași este capabil să taie fără probleme. Da, el merge mai mulți pași acum. Ok. Voi apăsa stop. S-a oprit și laserul, a căzut și pătrățica unde a rămas jos. Această gaură oblică, aceasta. Deci aceasta am tăiat acum, da? Care este mai oblică. Este foarte bună, nu-i material topit, nimic. Este muchia dreaptă. Da? Mulțumesc de vizionare!